Ce se întâmplă când Pricochi fuge de acasă? Pricochi. Nu știți cine e Pricochi? E locuitorul de aici. Porcul. A fugit porcul de acasă. Când fuge porcul de acasă, hop, a venit Arici și ia locul. Ia locul și ghiși ce a făcut atelier. Las că vii tu acasă, mă, Pricochi. O să vrei să zici, păi vreau să stau și eu aici, vreau să stau și eu aici. Nu mai e loc, îmi pare rău. Aici avem treabă și tu ne reții. Să te duci de unde ai venit. Iaca. Dacă tot am găsit loc, ne-am apucat de lucruri serioase. Așa mai facem câte o amforică. Dacă având în vedere că e o zonă cu o încărcare istorică destul de mare, avem tot felul de civilizații grecești, romane, turcești, tătărești. Încercăm să ne jucăm un pic cu niște elemente care pleacă din zona asta de istorie antice. Pregătim niște amforici. Ușață. Ușață. Da. Când am luat spațiu aici, a venit la pachet casa cu ceva dependențe care, bineînțeles că au fost ceva grajduri de oi, de vaci. Acum, momentan, sunt spații de depozitare, am băgat în ele tot felul de lucruri și pentru că e nevoie să lucrez undeva, având în vedere căldurile care sunt în zonă, e foarte cald vara, din toate coșmeleile astea, am ales-o pe asta cu unde locuia domnul Purcel. Domn Purcel care probabil că la vremea lui, nu știu ce chirie plătea pe aici, dar am curățat-o un pic așa strict, cât să se poată lucra așa un pic și am transformat-o într-un mini atelier. Asta, sigur, până când le vine rândul și acestor construcții spre a fi renovate. Parte din ele le vom dărâma ca să putem să facem o fundație solidă la ele. Ele sunt cu piatră pur și simplu construită, așezată direct pe pământ. Încep să apară crăpături, piatra migrează, ea fiind lipită cu pământ, neavând structură de rezistență, s-au mai mișcat așa, sigur că e foarte mult de lucru. Au niște zeci de ani, 80 de ani am înțeles că au toate construcțiile astea pe aici. Sigur că o să mai dureze ceva pentru că e foarte greu să mai găsești mână de lucru. În zonă mai sunt doar câțiva oameni care știu să mai zidească piatră. E foarte greu de găsit mână de lucru. Că la piatră nu poți să faci de unul singur. Sigur că da, pot să mă apuc, dar o să dureze încă 50 de ani de acum încolo.
Dar, având în vedere că suntem pe aici de foarte puțină vreme, încă n-am reușit să cunoaștem toți oamenii, să ne dăm seama dacă într-adevăr o să reușim să găsim și oameni cărora le plac lucrurile făcute bine, frumos, oameni care prețuiesc materialul ăsta și își dau seama că el face parte din identitatea zonei și că frumusețea lui își are locul pus aparte. Fiecare zonă își are frumusețea ei. Așa se face la ceramică, că trebuie să bați mult, să pară că muncești, să creadă lumea că e, Doamne, ce de muncă e ceva... Bătăile astea compactează materialul, comprimă mai bine, devine mai rezistent. Cu cât îl bați mai tare, cu atât devine mai rezistent. Adică și poți să faci un obiect cu un perete mai subțire și mai rezistent. Așa poți să pui perete de 5 de 10 cm, că dacă îl faci tot pufoșel așa, nu se întâmplă nimic, nu devine mai dur. Din contră, e mai vulnerabil. Nu, dar probabil că asta o să se audă în sat. Să zică, domne, se tot aude pe acolo ăla, că combate pe nevastă sa non-stop, că tot îi dă. Că nu mai plictisesc, mai lucrez și la altceva. E bine să mai faci niște pauze așa din când în când, să te mai detașezi un pic de formă, că altfel te obișnuiești cu ea și nu-ți mai dai seama de greșeli.